bine ați venit la cursul despre preoție în Orientul Apropiat Antic și în legământul tratat mozaic canaanit. În primul rând, aș vrea să vă aduc aminte de câteva chestiuțe care vizează sacerdoțiile din Orient. În Orientul Apropiat Antic, unul dintre termenii folosiți pentru a desemna un împlinitor al nevoilor zeilor, căci și zeii aveau nevoile lor, adică un preot era Cohen. Cohen se spune în ebraică, de asemenea în limbile vest-semitice, chiar și în limba feniciană, da? Despre ce este vorba mai precis. Preoții aveau două categorii de funcții, de slujbe, două categorii mari și late. Niște slujbe în relație, să zic, în plan vertical, în relație cu zeul sau cu zeii, și în relație cu închinătorii, cu norodul închinătorilor sau cu închinătorii la nivel individual. Um, Vom vedea, înainte de a trece la discutarea funcțiilor, slujbelor preoților aronici, vom vedea mai întâi de toate câteva fapte legate de preoți în general și de oameni. În primul rând, omul este o ființă comunitară, căreia îi place să trăiască în grupuri de dimensiuni și tipuri de organizare variabile. M-am inspirat dintr-o carte atunci când am vorbit despre preoți. Una dintre cărțile pe care le-am studiat a fost cea pe care a scris-o Joachim Wach despre sociologia religiei. Și, bineînțeles, am mai citit și ce ziceau alții despre această carte, cum ar fi Nicu Gavriluță, un profesor universitar din Iași, profesor de sociologie și antropologie. Preoția este prezentă, dragii mei, în grupuri naturale, în grupuri locale și în grupuri politice. Când vorbim despre grupurile naturale, ne referim la clanuri, triburi și seminții. Preoția este prezentă fie că vedem un nene îmbrăcat în odăjdii, fie că pur și simplu vorbim despre patriarhul sau capul familiei, capul de familie, da, în Orientul Apropiat Antic, la asta mă refer. După aceea, preoția s-a specializat, s-a modificat, vom vedea pe parcurs. Vorbim despre preoți în grupuri locale, fie că e vorba despre sat, oraș sau district, da? Adică, nu știu, un județ, o regiune. În grupurile politice există preoție în partide, în alianțe, în organizații. De ce există preoție? Pentru că există ideologie. La un moment dat, ideologia politică și setul de credințe și de convingeri religioase se cam întrețesc. Altfel zis, nu se poate să fii preot și să ai o perspectivă cu privire la lume, la ceruri, la pământ, la natură, am zice noi, la societatea omenească, la zei,
și perspectiva ta, despre care să zicem este religioasă, să nu influențeze localitatea în care locuiești, da? Și mediul tău. De aceea, dragii mei, în gândirea orientală nu există o sfâșiere de tipul ăsta, așa nume, ceva de genul sacru profan, da? Sau cele de jos și cele de sus. Nu, pentru oriental toate lucrurile sunt cuprinse într-un întreg. Gândirea orientală este holistă, vorbește despre întreg. Nu vorbește uh, despre interdicția ca religia să fie predată în școală sau despre interdicția ca religia să fie luată în vedere atunci când edilii orașului hotărăsc un lucru sau altul. În fine, da, deci orientalii nu au o gândire individualistă, ci o identitate și o personalitate corporativă. Și vorbeam data trecută despre șatre. Da, le vedeți în România o forță de coeziune și de solidaritate demnă de admirat. Spre deosebire de români care nu au fost niciodată o națiune. Sigur, s-a încercat asta, era un proiect pașoptist, dar românii nu au fost niciodată o națiune, au fost un popor, iar acum tind să devină o hoardă. Le lipsește coeziunea, le lipsește solidaritatea, nu-și cunosc bine istoria, ca atare nu au un proiect de țară pentru prezent și nici pentru viitor. Asta, așa arată situația. Este absolut gravă, dar asta este. În același timp, aș vrea să mai adaug o a treia chestiune. În marile religii și, de asemenea, în forme de religiozitate mai puțin cunoscute. M-aș feri să le spun în sisteme religioase, pentru că un sistem presupune coerență. Ori în momentul în care ai de pildă de a face cu animismul, acolo o serie întreagă de lucruri nu sunt coerente. Um, dar, revenind, în marile religii, așa se crede, așa se teologisește, și anume că în timpuri imemoriale, omul a săvârșit un păcat. Nu contează care, nu vorbim despre mușcătura din măr. Da? Omul a săvârșit un păcat. Și, făcând aceasta, a rupt relația armonioasă pe care o avea cu sursa energetică, cu sursa vieții, cu puterile sacre cosmice. Fie că e vorba de zei, fie că e vorba de marele zeu. Ei, în marile religii se spune că înainte de acest gest catastrofal trona puritatea și inocența. Dar după aceea, după săvârșirea păcatului în lume, au irumpt întinăciunea și pângărirea. Bun, și acum, dacă există o diferență, dacă există o distanță între om și zei, cum se pot apropia oamenii de zei, cum se pot relega, religare, da, religie, fără a fi pedepsiți de zei. Adică, cine ar cunoaște modalitățile de abordare a zeității în așa fel încât să scape cu viață și, dacă se poate, să pună și un cuvânt bun pentru cei care nu cunosc aceste modalități, da? Și anume pentru alți oameni. Apropo de distanța dintre om și zeu, dintre pământ și ceruri. Am citit la un moment dat în scrierile lui Mircea Eliade că există, nu mai știu ce trib, Baholo-Holo sau așa ceva, poate nu ăștia, care spuneau că la început cerurile erau așa de aproape de pământ încât oamenii nu puteau să umble în picioare, ci ei pur și simplu se târau. De ce? Pentru că îi presau cerurile. Dar
un om a săvârșit un păcat și cerurile încet, încet au început să se îndepărteze de pământ. Iar astăzi oamenii nu mai pot să conlocuiască cu zei, nu mai pot ajunge la zei decât prin rit, da? Prin rituri și prin preoți. Ei, chiar și așa, a, chiar și așa, oamenii pot să ajungă la zei prin rituri, prin preoți și mai ales prin mediator. Ce înseamnă mediatorul? Înseamnă reprezentant. Pe planul societății, capul de familie reprezintă familia, căpetenia tribului reprezintă tribul, semnează ăsta monosprâncenatul un decret și vedem că pe aici o să tropăie soldații francezi care, nu e așa, ne vor salva de marele rău care este Federația Rusă. Da? Deci căpetenia tribului reprezintă tribul, magistrații sau oamenii politici reprezintă societatea. Mulțumim pe această cale CCR-ului care nu ne-a lăsat să votăm un om despre care, nu-i așa, știm cu toții că este compromis, că este vândut dușmanilor României și că a încercat să ne destabilizeze întreaga țară, conspirând împreună cu un veteran în vârstă de 101 ani la modul în care s-ar putea răsturna societatea românească. Da, oamenii politici, magistrații, uh, procurorii ne-au salvat de aceste lucruri rele, ca să aducem lucrurile în actualitate. În aceeași ordine de idei, preotul, om selectat dintre oameni, pe baza anumitor criterii de eligibilitate, nu oricine putea să devină preot, este un reprezentant al norodului închinătorilor în încercarea lor de a se apropia și de a se reuni cu puterile sacre. Ce este un preot? Este un pontifex. Este un făcător de punți, un constructor de punți de la oameni spre zei, dar și de la zei spre oameni. El știe cum să se apropie să-i abordeze pe zei, fără să fie omorât și să ducă năcazurile și cererile, rugămințile oamenilor și de asemenea să le aducă acestora voia zeilor. O să vă rog să citiți voi acest citat pe care l-am preluat de la R.K. Duke din Dictionary of the Old Testament cu privire la preoți. Și acum să vă spun care sunt categoriile pe care le-am descoperit. Zic le-am descoperit, efectiv. E vorba despre disertația mea de masterat în arheologie orientală pe care am elaborat-o studiind preoția sumero-acadiană. Și aceste categorii de funcții le-am regăsit ulterior la preoții aronici. Dacă mi ajută Dumnezeu, voi studia să văd și care sunt funcțiile preoților creștini și voi scrie a treia parte din studiul acesta, să se vadă. Preoția în Orientul apropiat antic, preoția aronică și preoția creștină. Vorbeam despre două categorii de funcții sacerdotale. O categorie este, să zicem, că ar fi pe plan vertical în relația cu sursa vieții, în relația cu, nu știu, puterile sacre, cosmice, le zicem zei sau Marele Zeu, și cealaltă categorie de slujbe sau de funcții cultice se relaționează îndeosebi la oameni. Da. Din prima categorie fac parte următoarele funcții. Preotul trebuie să îndeplinească niște funcții de purificare, funcții sacrificiale, funcții de laudă, funcții de slujire, funcții de închinare în fața zeului. Da? Astea le face preotul în ceea ce îl privește pe el.
El se închină zeului, el slujește zeului și el îl laudă pe zeu. Lauda și închinarea nu este unul și același lucru, dar nu intrăm acum în aceste diferențe. De asemenea, preotul trebuie să ducă înaintea zeilor, cum am zis, rugăciunile, cerințele, speranțele oamenilor, adică are funcții mediatoare. Bun, ce funcții are preotul în relație cu oamenii? Are funcții oracular-divinatorii, adică preotul, după ce a vorbit el cu zeii sau cu Marele Zeu, trebuie să spună oamenilor, așa vorbesc zeii. Da? Deci el trebuie să fie un oracol sau trebuie să aibă capacitatea de divinație, adică de a identifica voia zeului, de a profeți, de a vorbi din partea zeului. Preotul scuze, nu doar că trebuie să vorbească oamenilor din partea zeului, dar trebuie să dea și învățături. Adică să spună, ați auzit ce a zis zeul, iar acum haideți să vă învăț cum trebuie să faceți. Adică nu e vorba numai despre ceea ce a zis zeul, ci și despre normele de implementare ale voii zeului. De asemenea, preoții au funcții prescriptive, normativ-morale și de consiliere. Să faci și să nu faci. Da? Preotul trebuie să spună să faci și să nu faci. Și să te consilieze cum să faci, cum să nu faci. În cazul X, în situația Y, ce trebuie să fac? Păi, un preot iscusit nu-ți spune fă așa, nu face altfel. Ci un preot iscusit, în timp ce te instruiește, da? În timp ce îți dă învățătură, îți oferă principiile morale, etice, religioase pe care tu trebuie să le cunoști și să le împlinești dacă vrei să fii într-o relație bună cu zei. De aceea, ca o paranteză, atunci când aveți de consiliat vreun prieten, vă cere vreun sfat cu privire la ceva sau discutați în cadrul familiei cu privire la o decizie pe care trebuie să o luați, discutați în primul rând despre principii. Pentru situația X, care este principiul Y, deci care este principiul care stă la baza situației, da? Bun. În momentul în care preotul îți spune să faci și să nu faci, iar tu faci ceea ce a zis să faci și nu faci ceea ce a zis să nu faci, preotul are o funcție adaptativ, integratoare și de solidaritate comunitară. Adică te ajută să te integrezi în societate și să fii parte a societății. Te ajută să nu mergi împotriva curentului. Acum, sigur, aici de la caz la caz, uneori se impune să mergem împotriva curentului, iar alte ori este bine să fii împreună cu familia, împreună cu biserica, împreună cu comunitatea și societatea din care provii. Să nu fii un gică contra în mod gratuit, da? Să nu stârnești certuri numai pentru că ție nu-ți convine un anumit lucru. Sigur, în lumea noastră sunt încurajați cei care sunt anti-tradiție, anti-familie, anti-biserică, anti-popor, anti-civilizație. Da, uitați-vă ce se întâmplă în Statele Unite cu chestia asta, cu DEI, Diversity, nu mai știu ce era, E-ul este Equity și Inclusion. Adică nu mai conta să erai obligat, dacă aveai o firmă mare, să angajezi tot felul de ciudați care veneau acolo numai pentru că ei erau homosexuali sau lesbiene, numai pentru că erau
pentru că erau negri sau nu știu, asiatici, numai pentru că aveau părul vopsit cărămiziu și un cercel înfipt în rât. Și nu se mai mergea pe principiul meritului, pe meritism. Da? Și pe cât de straniu ești și hai să te adoptăm, hai să te... Nu, nu, nu. În niciun caz. Acum, faptul că a început să se zgâlție șandramaua asta ideologică este un lucru lăudabil. Cu toate acestea, temeliile lumii sunt grav, grav torpilate. Lumea aceasta, da, se va prăbuși în următorii ani. Tocmai pentru că termitele i-au ros baza și alții au avut grijă să îi și îngreuneze vârful. Da? Cum poți să dărâmi un munte? Păi e simplu. Îi surpi baza și îi îngreunezi vârful. Funcții administrative economice. Un preot avea aceste funcții și anume, de pildă, enoriașii donau templului și preoții trebuiau să aibă și contabil care să spună s-a adunat atât sau avem atâta carne de la jertfe, avem atâția cartofi în magazii, ce vom face cu ei? Da? Preoții erau cei care trebuiau să administreze și să spună mărim templul, mărim incinta templului, reparăm acoperișul sau nu îl reparăm, construim un nou templu, dăm poporului sau ținem pentru noi, da? Ceva de genul acesta. Preoții au funcții juridice. De ce? Pentru că odată ce ei cunosc sau pretind că ar cunoaște voia zeilor, ei sunt aceia care judecă în funcție de voia zeilor. Pentru că nu care cumva să judece cineva care nu cunoaște voia zeilor și să atragă supărarea zeilor asupra întregului norod. Preoții aveau totdeauna și vor avea până se termină veacul acesta funcții politice și de control social. Da? Deci ei erau aceia care, cunoscând poporul, aveau un cuvânt greu de zis în polis, adică în cetate. Uh, Cel mai adesea regii, și mă refer la cei din Orientul apropiat antic, dar nu numai la ei, cel mai adesea regii erau și preoți. Lucrul acesta, dragii mei, a fost valabil inclusiv până la regele Mihai, care nu era preot, dar care făcea parte dintr-un sobor preoțesc din Biserica Ortodoxă. Lucrul acesta este valabil astăzi pentru regele Charles, care este cap al Bisericii Anglicane. Câtă vreme a trăit mama lui, regina Elisabeta a II-a, ea nu putea fi cap pentru că nu era preoteasă, da? Fiind femeie, nu ai cum. Astfel încât capul Bisericii Anglicane interimar era arhiepiscopul de Canterbury, dacă nu mă înșel. Um, Acum, acum este Charles. El este efectiv cap al Bisericii Anglicane. Acum eu mă simt foarte bine știind faptul că nu fac parte din Biserica Anglicană, pentru că eu doresc ca funcția de cap al bisericii din care fac parte să îi aparțină lui Hristos în conformitate cu Scripturile, nu unui om. Deci nici papă, nici patriarh, nici rege nu au dreptul să se pretindă capi ai bisericii. Nu, pentru că ei n-au murit pentru biserică, numai Hristos a murit pentru biserica sa. Ce funcții mai au preoții? Funcții vitalizatoare și magice. Repet, nu mă refer aici la preoția biblică, la preoția aronică.
Adică ei trebuiau să asigure viața și dacă era cazul, trebuiau să recurgă la magie pentru a aduce și pentru a întreține viața. Am auzit apropo de asta, ca să actualizez lucrurile, la radio, la un moment dat, nu mai știu postul de radio, Renașterea, mi se pare că era. Am auzit mărturia unui preot ortodox care zicea, domnule, am plecat din Maglavit pentru că veneau la mine oameni și îmi ziceau, domn părinte, deschide cartea. Ce să fac? Păi deschide cartea să ne ghicești. Ce să fac? Să ne ghicești. Și am refuzat. La care, la un moment dat, preotul zice, la un moment dat, unul ieșind din biserică s-a întors și a zâmbit către altul și a zis, să stai tânăr, lasă că îl dăm noi pe brazdă. De unde preotul a înțeles că preoții care slujiseră acolo înainte de el fuseseră toți dați pe brazdă sau măcar câțiva, da? Adică ghiciseră în conformitate cu nu știu ce fel de cărți. Nici nu mă interesează. Asta era de fapt magie, ghicitorie, era un lucru nesuferit Domnului, da? Vorba lui Dumnezeu în Isaia. Va întreba un popor pe morți? Nu-l va întreba mai bine pe Dumnezeul său, care este viu. Da? Bun. Deci preoții trebuiau să știe cum să-și îndeplinească funcțiile profilactice, adică funcțiile profilactice erau și slujbele, riturile, ritualurile pe care trebuiau să le facă în așa fel încât răul, murdăria să nu se apropie de ei. Ca atare, ei trebuiau să știe cum să se spele. Da? În primul rând, cum să spele mâinile, picioarele, cum să își spele corpul. Atunci când deveneai preot, de fapt, făceai o baie inițială. Și acum gândiți-vă la creștinism. Pentru ca să devii creștin, trebuie să te botezi, adică să devii creștin. Pentru ca să arăți în mod public faptul că te-ai încrezut în Hristos, trebuie să faci o baie ritualică, o afundare completă. Asta se numește botezul, da? Este o formă de abluțiune, de purificare a exteriorului, nu a interiorului. Uh, Preoții aveau funcții de diagnosticare. Te duceai, da, bolnav la un preot și ăla îți zicea ai un demon sau n-ai niciun demon, dar nu știu, nu-ți funcționează bine ficatul sau așa, da? Ei trebuiau să îți indice modurile în care te puteai curăța, te puteai purifica pe plan spiritual și de asemenea pe plan fizic. Adică îți dădea canon, da? Îți dădea să te pocăiești, să faci niște penitențe, cum să faci penitențele respective? Păi, nu știu, du-te și tu, înconjoară biserica în genunchi, în 4 labe, de 3 ori. Care biserică? Păi una care se află acolo, la 200 de kilometri de tine. Bun, așa. Penitențe, da? Sau fă tu o donație templului nostru și, în mod sigur, zeul va fi îmbunat. Făceai o donație și rămâneai la fel de bolnav ca înainte. Da? Bun. Preoții te învățau metodele sau, cum să spun, ritualurile de ispășire sau te îndrumau către despăgubire. Eventual făceau exorcizări. Da? Încercau să scoată demoni din tine. Nu știu dacă erau sau nu erau, dar unii se străduiau. Aveau funcții nu numai de a izgoni demonii, ci de a și bloca demonii ca să revină, adică funcții apotropaice. În sfârșit, preoții aveau funcții de avertisment, vezi că nu faci bine, da? Și funcții coercitiv-punitive, chiar te puteau pedepsi dacă persistai în păcatul tău. Te pedepseau pe tine pentru ca să nu pedepsească zeul întreaga așezare, întregul norod.
Aveau funcții marțiale, adică se implicau în războaie. Mi se pare că v-am zis data trecută, vedem filmul Leonida sau 300, mai bine zis. Acolo nu au fost numai 300 de spartani care au luptat împotriva Imperiului Perșilor, ci au fost mai mulți greci, mai mulți războinici din cetățile grecești, numai că unii au zis, domnule, ne pare rău, preoții noștri au zis că mâine nu ne putem război, că zeii s-ar supăra rău de tot pe noi. Ok? Și n-au participat la încleștarea aceea formidabilă care a avut loc în anul 490 înainte de Hristos. Bun, acum, haideți să trecem de la aceste generalități privitoare la preoție la Aaron. Să vorbim în mod concret și aplicat. V-am înfățișat aici o caracterizare a personajului. Aaron, marele preot al legământului mozaic canaanit. Da? Cine este Aaron? El descinde din tribul lui Levi, da? Din clanul lui, deci atenție, mergem în formă de pâlnie. Așa se gândea social în iudeismul biblic. Și anume, domnule, cine ești? Sunt un fiu al lui Avram. Bun. Din ce trib? Păi din tribul lui Levi, da? Ok, bun. Din ce clan? Și după aia din ce casă părintească? Deci se mergea de la general la particular. Deci acest Aaron este levit din clanul lui Kehat, din familia lui, din casa părintească a lui Amram. El are doi frați, pe Miriam sau Maria și pe Moise, frate mai mic ca el cu 3 ani. El a avut nobila slujbă de purtător de cuvânt sau de profet al lui Moise, atât înaintea faraonului cât și a israeliților, pentru că se exprima ușor și fluent, spre deosebire de Moise, care avea un impediment de vorbire. Nu știm despre ce ar fi vorba. Poate era peltic, poate că era bâlbâit, poate că avea atacuri de panică. Dacă avea atacuri de panică, îl înțeleg foarte bine. Asta este. Bun. Uh, El, în timpul urgiilor, da, cele 10 urgii sau plăgi, Aaron are și un rol taumaturgic, adică face miracole, sau mai bine zis Dumnezeu prin el. El a mânuit toiagul care s-a transformat în șarpe și a înghițit toiegele șerpi ale preoților magicieni egipteni. Da? Apoi, când și-a îndreptat toiagul către Nil, a transformat apele fluviului în sânge. Să nu uităm că Nilul era fluviu, dar era un fluviu zeu. Adică l-a băgat în sânge pe zeul Nil, zeul Hapi. Bun. A adus plăgi succesive, broaște și păduchi. Moise Aaron, mă iertați, Aaron împreună cu Moise și cu fiii săi care rămăseseră, Nadab și Abihu și cu 70 de bătrâni ai națiunii lui Israel, au avut parte de prezența nemijlocită a lui Dumnezeu pe când se împărtășeau din ospățul de legământ mozaic. Um, Atenție! Înainte de apariția în istoria evreilor a lui Aaron și a lui Moise, în Israel exista o anumită clasă preoțească. Dacă ne uităm în Exodul, găsim lucrul acesta, 3, 5, 19. La ce mă refer? Mă refer la faptul că, la un moment dat, brusc, niște bărbați scot din desăgile lor, din straițe, scot niște cădelnițe, niște tămâietoare.
am zice, cam așa aș traduce cădelniță, tămâietoare, că de fapt potirul acela avea de a face cu tămâia, cu el tămâiai, cu el cădelnițai. Bun. Era vechea clasă preoțească despre care Biblia nu ne zice prea multe, dar el a fost la un moment dat consacrat, a fost uns cu un de lemn sfințit, da? A fost miruit. De acolo încolo el a fost preotul uns, adică era Mesia. Atenție, Aaron și toți marii preoți aveau și funcții mesianice. Indicau către Mesia, cel care va fi mare preot, dar nu din ordinul sau orânduiala lui Aaron, ci spre care urma să provină din ordinul sau orânduiala lui Melchisedec. Bun. El s-a ocupat și a supervizat meșteșugirea cortului întrunirii, funcțiile cortului, funcțiile și sarcinile preoților, elaborarea și edificarea întregului sistem sacrificial. Acum, odată cu aceste privilegii, aș putea să le zic, există de asemenea și câteva cerințe mai dure. Și anume, trebuia să se comporte într-un anumit fel, trebuia să se îmbrace într-un anumit fel, trebuia să se purifice într-un anumit fel. Există conduită, îmbrăcare și îmbrăcăminte și curățire ritualică. De aceea, dragii mei, dacă am revenit la preoția creștină, da, biserica creștină nu are preoți. Biserica creștină este alcătuită din preoți. Toți credincioșii în Dumnezeu prin Hristos preoțesc. Ei, toți credincioșii în Dumnezeu prin Hristos trebuie să se comporte în anumite feluri, trebuie să se îmbrace în anumite feluri și să aibă anumite tipuri de curățenie ritualică, atât sufletească, precum și trupească. Uh, Așa. Ei, ce este clar este că nici Aaron și nici unul din preoții unși care i-au succedat nu puteau trăi la înălțimea standardelor dumnezeiești. Dumnezeu le-a cerut să fie, să gândească, să vorbească, să se îmbrace, să se comporte, să se spele în anumite feluri. Dar fiecare, începând cu Aaron, a avut scăpări și nu a respectat câteva sau poate mai multe din aceste cerințe. Ei, în data de 10 Tișri, în ziua ispășirii, Aaron și toți preoții unși care i-au succedat până la distrugerea templului din anul 70 era noastră, treceau dincolo de catapeteasma care separa compartimentul exterior al sanctuarului, locul sfânt, de cel interior, locul preasfânt. Și duceau acolo sângele unei jertfe de ispășire pentru păcatele lor și pentru păcatele poporului. Ei, vom vorbi puțin mai jos despre odăjdiile marelui preot, dar trebuie să știți că în această măreață zi a ispășirii, marele preot lăsa odăjdiile alea făcute pentru podoabă și pentru frumusețe, după cum ni se zice în textul sacru, și îmbrăca veșminte simple din pânză de in, da? Din vizon, uh, pentru a indica smerire. Dar erau niște odăjdii strălucitor de albe pentru a arăta nădejdea purificării, a imaculării. Nu știu de unde a apărut chestia asta că oamenii atunci când se botează se îmbracă în alb. Dar sunt de acord cu această cutumă. De ce? Albul reprezintă, în cultura și civilizația noastră, reprezintă puritatea, reprezintă viață.
Sigur, la japonezi albul reprezintă moarte, reprezintă doliu, dar asta nu ține de japonezii, nici până acum n-au auzit scriptura și nu au fost evangelizați. Sunt o societate închisă în mod ermetic. Da. Dumnezeu să-i binecuvânteze pe cei care ajung totuși misionari pe acolo. Uh, De asemenea, haine albe pentru că după ce marele preot sacrifica țap și vițel, da, pe hainele care au fost albe, se vedea roșul sângelui, da, arăta spre păcătoșenia lui și spre păcătoșenia norodului, păcătoșenie pe care Dumnezeu a acceptat să o curețe, dar numai prin vărsare de sânge. Uh, F. Bruce notează că în tot cursul carierei sale, Aaron a fost în mare măsură un personaj secundar, alături de fratele său, mai mic, da? Moise era mai mic cu 3 ani decât Aaron, dar Moise fusese chemat de Domnul, adică cel mai mare îi sluja celui mai mic, ca să zicem într-un fel. În împrejurarea în care a acționat independent de instrucțiunile lui Moise, Aaron a acționat greșit. A, în pofida tuturor greșelilor și a limitărilor lui, Aaron era un conducător ales de Dumnezeu. Un om smerit, un om care s-a rugat pentru alții în situații de criză din istoria poporului Israel. A rămas pregnant în memoria Israelului, fiind menționat și în Noul Testament, în discursul lui Ștefan despre istoria acestei națiuni. Acum, în ceea ce privește viața de familie și descendenții lui, el a avut 4 fii, dar Nadab și Abihu, fiii cei mari, au pierit în pustie pe când au adus sacrificii Domnului, dar cu foc străin, când au adăugat ceva la ritualul pe care Dumnezeu l lăsase. Au supraviețuit alți 2 fii ai lui Aaron, Eleazar și Itamar. Din aceștia au descins mai târziu familii preoțești distincte. Tot F. Bruce notează că descendenții lui Eleazar prin Tzadok au slujit ca preoți în templul din Ierusalim, de la dedicarea acestuia, da, și anume din vremea lui Solomon, orientativ anii 940-930 înainte de Hristos, până în anul 171, sigur cu excepția întreruperii cauzate de exilul babilonian. Aaron este strămoș al Elisabetei, mama lui Ioan Botezătorul. Ce înseamnă asta? Înseamnă că atât Zaharia cât și Elisabeta descindeau din tribul leviților. Erau amândoi leviți. Bun, și acum să vedem care sunt criteriile de eligibilitate a preoților aaronici din legământul mozaic canaanit. Nu oricine era născut din Avram putea deveni preot. Nu oricine din tribul lui Levi putea deveni preot. Nu. Existau niște criterii de eligibilitate. Preoția aronică nu cunoaște preotese. În adevărata preoție biblică nu există femei, există numai bărbați. De aceea, în momentul în care aud că în Cluj-Napoca există o, nu știu, păstoriță, cred că își spune, la Biserica Luterană, stau și mă tot minunez cum de acelei femei nu-i frică
să se pretindă, nu știu, preoteasă sau păstoriță în momentul în care, pe de o parte, nici unde nu apare vreo preoteasă biblică, de la Genesa până la Apocalipsa, nu numai că nu apare, dar toți preoții sunt bărbați și femeii nu i s-a încredințat funcția de reprezentare spirituală. Adică, ce face femeia respectivă în biserică? Dă învățătură bărbaților? Învățătură din Biblie? Păi în niciun caz. Învățătura spirituală poate să fie dată numai de către bărbați. În cazul în care cineva ar zice că ceea ce spun eu este misoginism, n-are decât să citească Biblia, n-are decât să se certe cu Dumnezeu. Eu nu fac altceva decât să redau ceea ce zice Sfânta Scriptură. Uh, Existau sacerdoții feminine în alte culte, dar nu la evrei, da? Nu nu în iudaismul biblic. Bun. Um, Pentru a deveni preot, alegerea era divină și era triplă. Adică, mai întâi de toate, trebuia să te naști din tribul lui Levi, nu din tribul lui Dan, din tribul lui Beniamin, și chiar dacă erai născut din tribul lui Levi, trebuia să te naști din casa lui Aaron, adică din Itamar sau Eleazar. După care, tu ca individ trebuia să ai un aspect fizic fără cusur, un aspect fizic desăvârșit. De ce? Pentru că aspectul acesta trebuia să simbolizeze desăvârșirea spirituală a preotului și sfințenia inimii. Ce însemna asta? Nu puteai să ai metehne trupești, nu puteai să fii orb, șchiop, cârn, să ai un mădular mai lung sau frânt, nu puteai să fii cocoșat, pipernicit, să ai albeață în ochi, dermatoze, nu puteai să fii castrat. Da? Toți aceștia, chiar dacă descindeau din tribul lui Levi, din casa lui Aaron, nu deveneau preoți. Cine îi deselecta, cine îi discrimina? Îi discrimina legea lui Dumnezeu. Puteau să mănânce din rațiile preoților, dar nu puteau preoții. Bun. Criteriile, mai erau niște chestiuni, și anume, trebuia să știi să citești, să scrii, să cunoști matematică, să cunoști legea, da? Proceduri preoțești, normativ juridice. Nu apare niciunde explicit că trebuia să știi să scrii și să citești, dar întrebarea mea este cum puteai să cunoști legea dacă nu o citești, dacă nu o studiai, da? Cum puteai să dai învățătură dacă nu erai versat în tainele scrierii? Mai este încă o chestiune, și anume, dacă erai preot, trebuia să fii sfânt pentru Dumnezeu. Nu aveai voie să-ți iei de nevastă o curvă sau o femeie spurcată, nici o femeie divorțată. Da? Astea erau regulile. Bun. Acum, să vorbim puțin despre purificarea și consacrarea inițială, nu cea de pe parcurs, ci inițială a preoților aronici, a lui Aaron. Da? Bun. Putem citi despre aceasta, despre purificarea și consacrarea lor în Exod, capitolul 28, Exod, capitolul 29, Exod, capitolul 40. După ce s-au tot purificat, după ce au îndeplinit ritualul efectiv, da, a avut loc o ceremonie destul de complexă în Leviticul 8 și 9. Despre ce e vorba? Mai întâi de toate, Moise, ca trimis al lui Dumnezeu,
îi îmbăiază pe Aaron și pe fiii lui, adică îi afundă, îi botează, am zice astăzi, se simboliza purificarea sufletelor lor de păcat. Apoi ei s-au înveșmântat cu straiele preoțești. Moise a adus o jertfă de ispășire, un vițel, da? Și ca ardere de tot a jertfit un berbec. Prin faptul că Aaron și fiii lui au pus mâinile pe capul berbecului, ei s-au identificat cu jertfa. Și, mulțumită sângelui acestei jertfe, pe care prin har Dumnezeu l-a acceptat, Aaron și fiii lui au devenit preoți. Acum, pentru consacrarea efectivă, a fost sacrificat un berbec, a fost adusă o turtă fără aluat, o turtă de pâine făcută cu un de lemn și o plăcintă care au fost legănate, atenție, au fost legănate pe plan orizontal, da? Și apoi au fost depuse deasupra arderii de tot și arse ca jertfă mistuită de foc. De ce mă refer la această legănare pe plan orizontal? Pentru că în Noul Testament, dragii mei, în fapte, în capitolul 2, când s-a pogorât Duhul Sfânt pe pământ, în ziua Cincizecimii, în data de 6 a lunii Sivan, un grup de oameni au început să vorbească în limbi și au început să se comporte ca și cum ar fi fost beți, în așa fel încât ceilalți privitori au început să facă bășcălie de ei. Acum, în momentul în care eu aș vorbi în limbi omenești, nu îngerești sau nu bolboroseli, dacă aș vorbi cu un aer cât se poate de calm, oamenii s-ar uita la mine și ar zice probabil că sunt straniu. Dar dacă m-aș și bălângăni, atunci oamenii ar zice că, cu siguranță, molfăi cuvinte și mă și legăn, deci sunt beat. Personal, cred că în ziua Cincizecimii, sigur, nu am bază scripturală și vă spun lucrul acesta, dar personal cred că atunci când Duhul Sfânt a venit pe pământ, oamenii aceștia au început, cei care au primit cei peste care s-a pogorât Duhul Sfânt, au început să se legene de colo-colo, pentru că, de fapt, ei erau pâinile legănate. Erau pâinile, cele două pâini, preparate sau copte cu aluat, care se aduceau ca jertfă în data de 6 Sivan, cu ocazia praznicului Cincizecimii, și care se legănau pe plan orizontal. Ei, ce înseamnă asta? Înseamnă că cei care în Faptele Apostolilor, capitolul 2, au primit Duhul Sfânt și au început să vorbească în limbi, personal cred că s-au și legănat. Asta arăta începutul unei noi preoții. Preoția aaronică din momentul acela a rămas o preoție anacronică. Sigur că ea a mai durat încă 40 de ani, dar n-ar fi trebuit să mai dureze. De ce? Pentru că Dumnezeu de acum încolo valida un alt tip de preoție. Nu mai era preoția aaronică, era preoția melchisedehică, da? Instituită de Hristos, marele preot al ordinului melchisedehic. Și atunci îl avem pe Melchisedec, cel care l-a binecuvântat pe Avram, etnarhul, întemeietorul de etnie evreiască, da? Deci, Melchisedec, cel mare, îl binecuvântează pe Avram, cel mic, după care, după 600 de ani, apare preoția aaronică. După încă 1400 de ani se revine la preoția melchisedehică prin Isus Hristos, despre care, sigur, epistola către evrei, citând Psalmul 110, spune că Isus Hristos este preot în veac, după o rânduială sau după ordinul
după tagma preoțească a lui Melchisedec. Bun. Apoi, Aaron este miruit cu un de lemn sfânt. Unde este miruit? Aseară am avut o discuție cu privire la mirungere. Cu privire la ungere, dar nu la ungere în vederea consacrării, ci la ungere în vederea rugăciunii de vindecare. Am avut o discuție și am spus că cei care fac această ungere în vederea vindecării, a pocăinței și a vindecării, trebuie să ungă lobul urechii drepte, degetele mari de la mână, da, și de la piciorul drept. Da, în fine, de ce? Deoarece Aaron însuși a fost miruit cu un de lemn, tot astfel. Când a fost miruit înseamnă că a fost pus deoparte. Un bolnav care cere pastorului bisericii lui, hai la mine acasă, unge-mă cu mir, roagă-te pentru mine, mă voi spovedi și Dumnezeu poate va săvârși vindecarea, da? Deci un asemenea bolnav, odată ce s-a spovedit, odată ce și-a scos la iveală păcatele, poate cere pastorului să fie uns cu un de lemn, da? În conformitate cu epistola lui Iacov, capitolul 5, versetele 13 la 17, iar acea miruire înseamnă că este pus deoparte. În ce sens este pus deoparte? Este din nou consacrat, și anume, ți-am ascultat spovedania pocăinței, iată, din cauza că păcatul tău te făcea vulnerabil în fața bolii, tu ți-ai mărturisit păcatul, iată, ești adus din nou în trupul bisericii al credincioșilor, ca atare noi te punem din nou deoparte. Ești al nostru, boala nu mai are ce să caute în trupul tău din cauza păcatului, pentru că ai renunțat la păcat, te-ai spovedit și te punem din nou deoparte, ești din nou consacrat. Dacă până acum ai fost păcătos, de acum ești din nou sfânt, da? Nu pozițional, ci în ceea ce privește procesul. Vom discuta despre aceasta în semestrul al 6-lea, diferența dintre sfințire ca poziție și sfințire ca proces. Bun. Acum, aceștia au fost, da, deci marele preot Aron și fiii lui, Itamar și Eleazar, au fost puși deoparte. De asemenea, leviții. Casa lui Aaron era doar o casă părintească dintr-un trib mai numeros, care era tribul lui Levi. Leviții, cum au fost ei purificați și consacrați, citiți Numeri, capitolul 8, trebuiau stropiți cu apă ispășitoare, rași complet, iar hainele lor trebuiau spălate. Pentru ei s-a săvârșit o ispășire inițială, constând din sacrificarea unui vițel ca jertfă de ispășire a păcatului și altui vițel ca ardere de tot. Apoi și ei erau legănați înaintea Domnului. Da? Erau legănați. În mod sigur nu erau legănați pe verticală, ci erau legănați pe orizontală. Bun, mă întreb cum aș reacționa dacă aș vedea că într-o biserică se botează cineva, da? Și după ce iese din apa botezului, botezătorii îi leagănă de colo-colo. Nu aș zice că este antibiblic. Nu găsesc un temei biblic, nu găsesc un suport biblic, dar nu aș zice că este antibiblic. Despre asta poate mai discutăm. Acum, odăjdiile preoților aronici. Dragii mei, inițial preoții din Orientul apropiat antic, în momentul în care se prezentau înaintea zeilor, erau goi, erau nuzi, inițial. Uh, Stau și mă gândesc la un verset din Epistola către Evrei care zice: totul este gol și descoperit înaintea celui cu care avem de a face.
Mă întreb dacă nu cumva are niște rezonanțe. Deci, inițial, preoția din Orient era o preoție. Deci, vorbim despre o nuditate ritualică. Ăsta e termenul, asta e sintagma de specialitate. Ei, în preoția aronică, da, deci te duceai înaintea zeului gol pentru a arăta că tu nu ai nimic de ascuns și el te vede și te știe. Ei, în preoția aaronică nu a existat niciodată o asemenea nuditate ritualică. Dimpotrivă, preoții trebuiau să fie îmbrăcați. De unde vedem că preoții trebuiau să fie îmbrăcați? Din creșteci până la glezne? Vedem asta încă din grădina din Eden. De când Dumnezeu s-a uitat la Adam și Eva care încropiseră un slip și o pereche de bikini, nici măcar nu știu dacă bikini sunt pereche sau cum se spune, dar s-a uitat la acoperămintele lor, la acoperitorile lor, da, Hagor, s-a uitat la slip și la bikini și a zis nu așa. Înaintea mea vă prezentați îmbrăcați complet și le-a făcut niște tunici din piele de animal, da? Niște tunici care îi acopereau integral. Nu știu dacă le acoperea și capul, dar în mod sigur de la gât și până la glezne. Contează cum te prezinți la închinare. Nu poți să te prezinți, nu știu, cum fac unii predicatori americani ca să pară că ei sunt cool. Și anume, se duc la amvon cu o ceapică pe cap, niște bermude, niște Adidas în picioare, un tricou ca vai de el. Nu așa, nu așa. Preoția trebuie să se vadă inclusiv pe modul în care se îmbracă credinciosul. Da? Bun. Să vedem cum se îmbrăcau, în primul rând, marele preot și după aceea preoții de mir, să zic așa, da, și leviții. Mai întâi de toate, aveți aici textele. Exod 28, Exod 39, Exod 29, Leviticul, capitolul 8. Bun. Mai întâi de toate, preoții trebuiau să aibă un soi de șalvari, un soi de izmene de insubțire răsucit, vison, pe care le purtau pe sub restul hainelor, da? Izmene de in ca să-și acopere goliciunea de la brâu până la glezne. Da? A nu purta lenjeria intimă în timpul serviciului divin atrăgea vinovăția și pedeapsa cu moartea. Deci aceste haine, aceste odăjdii trebuiau în primul rând să îi îmbrace. Da? În primul rând să îi îmbrace. În al doilea rând, odăjdiile trebuiau să îi sacralizeze, adică trebuia să arate că sunt puși deoparte. Preoții trebuiau să se îmbrace în anumite feluri. Și atunci, și acum. Da? Bun. După ce îți terminai slujba, te dezbrăcai de odăjdii și le depuneai în încăperi sacre. A treia funcție a veșmintelor sacerdotale era aceea de a indica demnitatea și onoarea slujbei. Adică aceste odăjdii erau făcute să fie frumoase. Nu te duceai cu nădragii rupți în 3 litere, da? Chiar dacă nu se vedea. Nu te duceai, nu știu, aveai pieptarul și ți aluneca de pe un număr și te hlizeai în timp ce săvârșai liturghia. Nu există așa ceva. Trebuia să fii îmbrăcat și să te comporți onorabil și solemn. Aveai o anumită demnitate.
aveai o anumită onoare. De asemenea, preoții oficiau în picioarele goale. Și acum să vedem cum arătau odăjdiile marelui preot. Deci marele preot avea niște haine alese, da? Lucrate la Gherghef, da? Vedem imediat. În primul rând, ce vreau să arăt este faptul că marele preot avea capul acoperit de un turban sau mitră și pe acest turban, pe această mitră, era pusă o plăcuță de aur, era o tăbliță de aur. Da? Mitra era confecționată din in subțire și pe ea, legată cu un șnur albastru violaceu, era pusă o foiță de aur curat pe care erau gravate cuvintele Sfânt Domnului. Da? În Exodul, această mitră diademă este denumită Sfânta Cunună Împărătească. Se pregătește astfel discuția despre cununa strălucitoare sau diadema împărătească din Isaia, precum și despre mitra curată din Zaharia. Păcatele norodului erau purtate metaforic, spiritual, de marele preot, le purta pe această tăbliță de aur și în ziua ispășirii, pe când se făcea ispășire, pe când marele preot făcea ispășire pentru toată națiunea, da? Atunci se considera că că păcatele luate de marele preot pe fruntea lui au fost acoperite. Da? Bun. Um, Scoaterea mitrei sau a turbanului era un semn de necurăție sau de tânguire și îi era interzisă marelui preot în mod specific. Tunica. Când se, când se îmbrăca pentru solemnități, marele preot avea o tunică. Era o cămașă de noapte modernă, da? De insubțire, țesută cu măestrie la gherghef și aflăm că tunicile preoților ajungeau până la glezne, iar mânecile ajungeau până la poanie, până la încheieturile mâinilor. Peste această tunică, marele preot punea o mantie albastră, o robă. Se pare că este o robă fără mâneci. Această robă, această mantie trebuia țesută cu meșteșug, deci cu măestrie, și cusută dintr-o singură țesătură și să aibă culoare albastră violacee. La bază avea clopoței de aur și ciucuri, constând din rodii de culoare albastră, purpurie și stacojie, dispuse alternativ. Adică aveai ciucure, aveai clopoțel, ciucure, clopoțel. Rodiile semnificau faptul că legea dumnezeiască este o hrană spirituală, dulce și bună. Vă arăt imediat o poză, o încercare de reconstrucție. Peste tunică îți puneai mantia și peste tunică și mantie îți puneai un efod și o cingătoare, un brâu. Ce înseamnă efodul acesta? Efodul era un articol vestimentar absolut distinctiv pentru marele preot. Era o lucrare măiastră, pestriță, brodată migălos. Da? Efodul, de fapt, consta din două bucăți de material, prinse una de cealaltă în zona umerilor. O să vă arăt imediat. Uh, și
avea aspectul de șorț, dar îmbrăcat numai pe umeri. Era un soi de umărar, dacă aș putea să-i zic astfel. Pe umerii efodului erau niște ferecături de aur, erau niște epoleți, erau de fapt niște catarame care conțineau două pietre de onix. Pe fiecare din cele două pietre erau gravate numele a 6 dintre triburile Israelului, iar pietrele erau ferecate cu lănțișoare de aur curat. Acum, în ceea ce privește brâul sau cingătoarea, aceasta încingea mantia efodului. Era lucrată și cingătoarea asta la gherghef, era din insubțire, întrețesut cu auriu, albastru violaceu, purpuriu și cărămiziu și era un veșmânt distinctiv. Peste, peste acest efod, da, cu umeri, preoții catolici spun pectoral. Da? De ce? Pentru că apără pieptul. Peste aceasta venea pieptarul. Asta este o chestie mai ciudată. Și anume, este pieptarul judecății și avea niște, cum să le spun, nu niște cutiuțe, ci niște rame în care, niște ferecături în care se băgau pietre prețioase. În același timp, în pieptarul acesta exista un buzunar în care erau păstrate pietrele divinatorii, Urim și Tumim. Da? Și aveți aici, în Exodul, uh, prezentarea despre Exodul, capitolul 28, prezentarea pieptarului. La ce se foloseau cele două pietre? Erau pietre divinatorii. Când nu știai care este voia lui Dumnezeu într-o anumită situație, trăgeai la sorți, da? Înainte de fapte, capitolul 2, trăgeai la sorți pentru a afla voia lui Dumnezeu într-o situație specifică și concretă. Acum, cum se trăgea la sorți și cum identificai voia Domnului, nu se știe. Textul biblic nu ne explică, dar așa stăteau lucrurile. Și iată aici îmbrăcămintea, odăjdiile marelui preot. Are aici mitra sau turbanul, are aici plăcuța de aur, aici, da, picioarele goale, aici ai tunica albă, da, care are mâneci, care ajung mânecile, scuze, mânecile ajung până la încheietura mâinilor. Sub tunică nu se văd, dar sunt izmenele. Tunica este până la glezne. Aici este mantia albastră, peste care este pus ca un șorț efodul acesta, da? Efodul cu cingătoarea și peste efod era pieptarul. Aici desenul ni-l arată pe marele preot uitându-se în sus și are în mână cădelnița de aur. Acum, să vorbim despre, da, și de asemenea, dacă se poate vedea, sunt pe aici ciucure, rodie și așa. Bun, acum, preoții de rând aveau alt tip de veșminte, niște veșminte simple. Adică aveau și ei tunici, aveau cingători și aveau scufii, zice Dumitru Cornilescu în traducerea lui. Tunica nu era brodată, izmenele erau făcute din in, simplu, și preoții de rând nu purtau o coroană sfântă de aur curat, ci pur și simplu o scufie. E, mai târziu însă, nu doar marele preot va purta efod, da, ci și unii preoți de rând. Se cam vulgarizase slujba de mare preot. Ei, și aceste haine erau considerate sfinte, servind purtătorului lor spre
cinste și podoabă, după cum ni se zice în Exodul 28. Să continuăm discuția despre preoți. Cum trăiau ei? Pe ce bază trăiau? Pe baza mâncărurilor animale sacrificate sau um, bucate sacrificate. Vorbim despre turte, vorbim despre pâini care o parte erau închinate Domnului și o altă parte erau consumate de către preoți. Da? Aveți aici Numeri, capitolul 5, Numeri, capitolul 18. Ei primeau primele roade ale Domnului. Tot ce va fi mai bun din un de lemn, tot ce va fi mai bun din must și grâu, cele dintâi roade, pârga roadelor, le mâncau preoții. De asemenea, cărnuri sacrificate. Deci, puteau să mănânce din toate darurile care constau din jertfe de mâncare, jertfe de ispășire, din jertfele pentru vină, daruri aduse prin ridicare, daruri aduse prin legănare, pârga și primele roade agricole, primii fătați ai vacilor, oilor și caprelor. Toate acestea le puteau consuma. Bun, să trecem. Deci, odată ce viața ta îți este asigurată, poți să trăiești fără să-ți bați capul cu ziua de mâine, cu ce o să mănânci mâine. Sigur că te poți dedica Domnului întru totul. Adică în niciun caz nu o să vedeți că marele preot trăgea brazdă dreaptă, nu știu unde, în afara Ierusalimului, da? Deci, să fim serioși, el și casa lui și de asemenea, casele preoților erau ținute cu jertfele pe care le aduceau Domnului închinătorii din Israel. Acum, să vorbim despre leviți. Să vorbim despre leviți. Dragii mei, Israelul trebuia să devină o împărăție de preoți, o preoție națională care îi slujește lui Dumnezeu. Israeliții trebuiau să slujească lui Dumnezeu pentru binele celorlalte popoare. Israeliții trebuiau să fie preoții Domnului pe acest pământ, să cunoască legea Domnului, să vestească legea Domnului, din ei să apară Mesia, ei să-L reprezinte pe Dumnezeu între popoare și de asemenea să mijlocească pentru popoare înaintea lui Dumnezeu. Israeliții trebuiau să fie o împărăție de preoți. Ce trebuia să fie și ce au devenit, asta e o altă discuție. Leviții. Levi înseamnă alipire. Adică leviții erau alipiți de preoții aaronici, fiind asistenți ai lor. Cele două, tribul lui Levi și casa lui Aaron din cadrul tribului lui Levi, aveau îndatoriri diferite, dar acționând complementar, uneori se spunea despre ele că ar avea o slujbă unitară. Puteți citi 1 Cronici, capitolul 23 și 24. Uh, Leviții erau într-o relație de legământ special cu Dumnezeu, pentru că Dumnezeu a zis că îi dă o preoție veșnică lui Fineas, fiul marelui preot Eleazar și nepotul lui Aaron, primul mare preot al israeliților. Despre asta o să mai discutăm.
Da, deci leviții erau asistenții și ajutoarele preoților. Cine erau cei care alcătuiau tribul lui Levi? Păi tribul lui Levi era alcătuit din trei case preoțești. Da, din Gershon, din Kehat sau Kohat și din Merari. Na, bun. Ce făceau gershoniții? Gershoniții aveau funcția de cărăuși ai cortului întâlnirii. Atenție, vorbim acum despre cei 40 de ani de peregrinări ai națiunii Israel în pustia Sinaiului. Ei erau cărăușii cortului întâlnirii, ai învelitorilor, ai catapetesmei, șifunilor ușii, curții, porții. Aveau două care și patru boi. Bun, ăștia erau gershoniții. Chehatiții cărau mobilierul, chivot, masă, sfeșnic, altare, vase, catapeteasmă. Um, merariții, merariții se ocupau de transportul scândurilor, cortului întâlnirii, drugii, stâlpii, țărușii, funiile. Li s-au dat patru care și opt boi. Sigur că odată ce a fost construit templul lui Solomon, n-a mai fost nevoie ca aceste familii levitice, aceste ajutoare ale preoților, să își îndeplinească aceste funcții de cărăuși, de nu știu ce. Nu se mai purta cortul pentru că, iată, prin construirea templului, închinarea se sedentarizase, fusese legată de glie. Dar, cu toate acestea, cu toate acestea, mă iertați, ei au continuat leviții au continuat să beneficieze de sprijinul și susținerea națiunii Israel. Sigur, dacă foametea era prea mare, ei aveau și pământuri pe care le puteau lucra sau le puteau da în arendă. Um, Era obligația să îl susții pe Levit. Da? Se zice, el n-are parte de moșie, nici moștenire cu tine. Dar la un moment dat, lucrurile lucrurile s-au schimbat. În ce sens? În sensul în care puteau ei înșiși să ia terenuri în arendă și să le lucreze. Leviții aveau dreptul la case în cetățile Israelului și dacă le vindeau, aveau dreptul să le răscumpere oricând, aveau drept de preemțiune. Un evreu care provenea din alte triburi, dacă își vindea casa dintr-o cetate, avea dreptul de a o răscumpăra timp de un an. Dacă nu o răscumpăra, după aceea casa rămânea celui care o cumpărase. Ei, levitul avea posibilitatea să își răscumpere oricând casa. Bun, cam asta este. Da, deci am precizat. Aveau privilegii, cum ar fi dreptul necurmat de a răscumpăra casele lor sau aveau dreptul de a stăpâni pe vecie ogoarele aflate în jurul cetăților în care locuiau. Bun, din punct de vedere juridic, împreună cu preoții, leviții supravegheau cazurile și sentințele legale, participau la ritualul decapitării vițicii pentru cazul de omor cu autor necunoscut și, tot împreună cu preoții, diagnosticau și stabileau tratamentul dermatozelor. Casa fizică a preoților aaronici.
ce s-a întâmplat? În legea pe care Dumnezeu a dat-o națiunii Israel prin Moise, în cartea Numeri, s-a zis în felul următor: împărțiți țara pe care vă dau vouă ca feudă, dar în această țară trebuie să existe 48 de cetăți cu sate înconjurătoare, iar pășunile lor să fie alocate preoților și leviților ca rezidențe. Da? Și gerșoniților li s-au dat 13 cetăți, chehatiții au primit 13 cetăți, chehatiții descendenți din Aron, ceilalți chehatiți au primit alte 10 cetăți, merariții au primit 12 cetăți. În total 48 de cetăți au fost date preoților și leviților. Uh, și aș vrea să mă apropii de încheiere, trăgând câteva concluzii. În decursul veacurilor, preoția a devenit un corp numeros. Regele David va face o reformă religioasă și spirituală și îi va împărți în 24 de cete sau cinuri. Cu excepția marilor praznice, când toate cinurile slujau la tabernacol sau la templu în același timp, deci cu excepția acestor mari praznice, fiecare cin sluja ciclic, câte o săptămână. Atât timp cât regele și poporul Israel au rămas credincioși lui Dumnezeu și legii sale, preoții au fost foarte respectați și au exercitat o influență sănătoasă în țară. Dar, în scurgerea vremurilor, înalta demnitate a degenerat și a devenit un obiect de tranzacții, aflat în mâinile oamenilor lipsiți de scrupule și corupți, iar preoții s-au afundat în imoralitate, s-au îndepărtat de Dumnezeu și s-au închinat idolilor, iar norodul i-a urmat. Citiți cartea profetului Maleahi ca să vedeți neglijența, corupția și învățăturile false date de preoți. A, Potrivit profetului, acesta era motivul pentru care oamenii începuseră să neglijeze ofrandele și praznicele templului. N-au mai avut respect pentru preoți și pentru leviți. Ultimul profet și n-au mai avut respect pentru slujba dumnezeiască. Ultimul profet din Vechiul Testament, adică Maleahi, își încheie vestirea cu proclamația că Dumnezeu, în calitate de judecător, va intra deodată în templul său ca focul topitorului pentru a-i purifica pe preoți. Iar mesajul Noului Testament declară că această complexă slujbă arhierească nu putea duce închinătorii la desăvârșirea cerută de cugetul lor. Când vom studia legământul mesianic, vom vedea că preoția regală, da, căci este o preoție regală, preoția regală dualistă a lui Moise și Aaron prefigura preoția lui Mesia în conformitate cu orânduiala lui Melchizedek, iar preoția levitică prefigura preoția tuturor celor ce cred în Mesia. Și pe când vom studia legământul mozaic, vom vedea că în Cartea Faptele Apostolilor se spune că în Fapte 6:7 se zice că în urma predicării îndrăznețe a Evangheliei, un mare grup de preoți levitici, da, deci de leviți, dar și preoți aaronici, au ascultat credința și au pășit în preoția melchisedehică a lui Mesia. Mulțumesc pentru timpul și pentru atenția voastră. Oprim înregistrarea și trecem la întrebări, comentarii, răspunsuri, frământări. Mulțumesc!
Florin, o să te rog frumos să oprești înregistrarea până, până se oprește înregistrarea. Haideți să discutăm. Ce întrebări aveți? Ce frământări aveți? Nu aveți. Bine. Atunci vă mulțumesc pentru atenție și cu ajutorul lui Dumnezeu ne vom revedea, voi pe mine, săptămâna viitoare, joi la ora 19. Fiți binecuvântați. Noapte bună! Doamne ajută. Noapte bună.